fost odată un prinț, prințul visurilor voastre. Eu sunt prințul visurilor voastre. Mai erau surorile cele urâte. Noi suntem surorile cele urâte. Și sora surorilor urâte. Eu sunt cenușăreasa. Suntem așa de bucuroase, vom merge la bal. De tristă, nu am voie să merg la bal. Adune roșiile de bal. Ok, Adune pantofii de dans. ok, Adune șergenții falși. ok. Suntem așa de bucuroase, vom dansa cu prințul visurilor noastre. Ok, Acum vom merge la bal. ok. Cenușăreasă, tu rămâi să faci curat. Ok. Puțin, de fapt, puțin mai mult mai târziu. Nu fi tristă, eu sunt vina cea bună. Tu mă sperii. Dar de ce ești tristă? Pentru că nu am voie să merg la bal. Ba da, ai voie. Nu am voie. Ba da, ai voie. Nu am voie. Ba da, ai voie. Ok. Tu vei avea rochea cea mai frumoasă. Ok. Tu vei avea niște pantofi strălucitori. Sunt așa de fericită. Acum poți să mergi la bal, dar trebuie să te grăbești să vii înainte de miezul nopții. Ceva mai târziu la bal. Eu sunt prințul visurilor tale și sunt așa de fericit. Oh, ești așa de frumos. Știu și voi dansa cu tine în noaptea asta. Ok. Suntem așa de urâte. Sunt așa de fericită. Sunt așa de frumos. Eu sunt vina cea bună. Ups! Este miezul nopții, bat clopotele. Dom. Dom. Dong! Dong! Dong. Trebuie să plec, e miezul nopții. Ok. A fugit. Oh, dar vai, mi-a căzut pantoful de cristal, dar trebuie să fiu acasă înainte ca brada să se termine. Iată, și-a pierdut pantoful de cristal. Trebuie să o găsesc, eu vreau să mă sor cu ea, că sunt așa de frumos. În ziua următoare. Sunt atât de tristă. Eu sunt vina cea bună. Ups! Prințul visurilor noastre a ajuns la cenușăreasa acasă și era așa de frumos. Ah, sunt așa de frumos. Este așa de frumos. Știu și voi sunteți așa de urâte. Știm. Am pantoful de cristal. Vrei să-l încerci? Nu, nu se potrivește. Ba da, se potrivește. Nu se potrivește. Ba da, se potrivește. Nu se potrivește. Ba da, chiar se potrivește. Ba da, chiar nu se potrivește. Ok. Cenușăreasa, încearcă tu. Ok. Se potrivește. Sunt așa de fericită. Sunt așa de frumos și o să te ia de soție. Ok. Suntem așa de invidioase. Sunt așa de fericită. Sunt așa de frumos. Eu sunt vina cea bună. Știu. Și-au trăit mult timp și au avut parte de mulți copii.